Citim un text. Astăzi începem să studiem în următoarele 4 duminici, cu ajutorul Domnului, Cartea Rut. Cartea Rut din Vechiul Testament. Și citim astăzi Rut, capitolul 1. Dacă ați deschis la Cartea Rut, capitolul 1, iată ce scrie acolo. Pe vremea judecătorilor a fost o foamete în țară. Un om din Betleemul lui Iuda a plecat cu nevastă sa și cu cei doi fii ai lui să locuiască pentru o vreme în țara Moabului. Numele omului aceluia era Elimelec. Numele nevestei lui era Naomi. Și cei doi fii ai lui se numeau Mahlon și Chilion. Erau efratiți din Betleemul lui Iuda. Ajungând în țara Moabului, și-au așezat locuința acolo. Elimelec, bărbatul lui Naomi, a murit și ea a rămas cu cei doi fii ai ei. Ei și-au luat neveste moabite. Una se numea Orpa și cealaltă Rut. Și au locuit acolo aproape 10 ani. Mahlon și Chilion au murit și ei amândoi. Și Naomi a rămas fără cei doi fii ai ei și fără bărbat. Apoi s-a sculat ea și nurorile ei ca să se întoarcă în țara ei din țara Moabului. Căci aflase în țara Moabului că Domnul cercetase pe poporul său și îi dăduse pâine. Ea a ieșit din locul în care locuia, însoțită de cele două nurori ale ei, și a pornit ca să se întoarcă în țara lui Iuda. Naomi a zis atunci celor două nurori ale ei: duceți-vă și întoarceți-vă fiecare la casa mamei ei. Domnul să se îndure de voi cum v-ați îndurat și voi de cei ce au murit și de mine. Să vă dea Domnul să găsiți odihnă fiecare în casa unui bărbat. Și le-a sărutat. Ele și-au ridicat glasul și au plâns și au zis: nu, noi vom merge cu tine la poporul tău. Naomi a zis: întoarceți-vă fiicele mele, pentru ce să veniți voi cu mine? Mai am eu oare fii în pântecele mele ca să poată fi bărbații voștri? Întoarceți-vă fiicele mele și duceți-vă. Eu sunt prea bătrână ca să mă mărit din nou și chiar dacă aș zice că trag nădejde, chiar dacă noaptea aceasta aș fi cu un bărbat și aș naște fii, ați mai aștepta voi până să se facă mari și ați vrea voi să nu vă măritați din pricina lor? Nu, fiicele mele. Eu sunt mult mai amărâtă decât voi, pentru că mâna Domnului s-a întins împotriva mea. Și ele au ridicat glasul și iarăși au plâns. Orpa a sărutat pe soacră sa și a plecat, dar Rut s-a ținut de ea. Naomi a zis către Rut: iată cumnată ta s-a întors la poporul ei și la Dumnezeii ei. Întoarce-te și tu după cumnată ta. Rut a răspuns: nu sta de mine să te las și să mă întorc de la tine. Încotro vei merge tu, voi merge și eu. Unde voi locui tu, voi locui și eu. Poporul tău va fi poporul meu și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Unde vei muri tu, voi muri și eu și voi fi îngropat acolo. Facă-mi Domnul ce-o vrea, dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. Naomi, văzând-o hotărâtă să meargă cu ea, n-a mai stăruit. Au călătorit împreună până ce au ajuns la Betleem. Și când au intrat în Betleem, toată cetatea s-a pus în mișcare din pricina lor și femeile ziceau: Naomi este aceasta? Ea le-a răspuns: nu mai ziceți Naomi, ci ziceți-mi Mara, căci cel atotputernic m-a umplut de amărăciune. La plecare eram în belșug și acum Domnul mă aduce înapoi cu mâinile goale. De ce să mai îmi ziceți Naomi când Domnul s-a rostit împotriva mea și cel atotputernic m-a întristat? Astfel s-a întors din țara Moabului Naomi și norul sa Rut Moabita. Au ajuns la Betleem la începutul seceratului orzurilor. Amin. Doamne Iisuse, te rugăm frumos ca din textul acesta să înțelegem care este voia ta, să înțelegem cum acționezi tu și să înțelegem ce aștepți de la ființele umane. Îți mulțumim că ne-ai lăsat textul acesta și îți mulțumim pentru învățătura pe care ne-o vei da, Doamne, în ziua aceasta. În numele Domnului Iisus, prin Duhul Sfânt, îți cer toate lucrurile acestea. Amin. Cartea Rut.
În cartea Rut sunt câteva personaje foarte interesante și personajul la care ne vom uita astăzi în mod special este Naomi. Naomi, cea care o ia de la capăt alături de Dumnezeu. Naomi, care este o femeie în vârstă, care este o femeie lovită cu tot felul de nenorociri și tot felul de experiențe, se ridică din țărână, își îndreaptă privirea spre Dumnezeu și are puterea să o ia de la capăt. Ce vreau să vă spun este să ne uităm puțin la contextul în care este scrisă cartea Rut. Cartea Rut este scrisă în perioada, sau se desfășoară acțiunea în perioada tulbure a judecătorilor. Încă din versetul 1, primele cuvinte, autorul cărții Rut asta ne spune. Pe vremea judecătorilor. Pe vremea judecătorilor, cei care ați citit cartea, și cred că nu sunteți puțini, dacă vă veți uita, în cartea judecătorilor era o perioadă și a fost o perioadă extrem de tulbure. Era vorba de haos acolo, era neascultare, îndepărtare de Dumnezeu, au fost situații de robie, a fost un mesaj care te îngrozește la un moment dat. Dacă vă uitați cum se încheie cartea Judecători, vă îngroziți literalmente. Și tot ceea ce se întâmplă în cartea Judecători arată istoria unor oameni care oscilează între Dumnezeu și propria lor voință. Și în mijlocul acestor vremuri, în mijlocul acestui necaz, Dumnezeu ne transmite prin cartea Rut un mesaj, în mijlocul unui necaz întreit. Dumnezeu ne transmite un mesaj. Era haos religios, oamenii erau complet dezorientați și este un leitmotiv în Judecători care apare, un verset care apare iar și iar. Fiecare făcea ce voia, ce-l ducea capul. Fiecare făcea, trăia cum își dorea el. Din punct de vedere social era nesiguranță. Nu puteai să știi ce ți aduce ziua de mâine. Din punct de vedere familial, dacă vă uitați în contextul acesta al cărții Rut, vedeți că e vorba de o femeie văduvă, o femeie care trăiește într-o țară străină și nu doar că era într-o țară străină, era în Moab, popor care era prin definiție contra poporului lui Dumnezeu. Și toate lucrurile merg pe dos, toate lucrurile sunt dramatice acolo. Dar în Rut, în cartea Rut, lucrurile se așează cumva diferit față de ce se întâmplă în Judecători. Imaginați-vă în mijlocul acelui haos că este o mică oază și oaza aceasta este descrisă în cartea Rut. Acolo avem un legământ care este făcut, acolo avem niște decizii care se iau, acolo avem niște instituții funcționale în oaza aceasta care era în mijlocul unor vremuri de tulburare. Cât despre autor, v-ați întrebat vreodată cine a scris cartea Rut? Unii ar zice că a scris Samuel. Și tradiția talmudică zice, Talmudul din Babilon zice că Rut ar fi fost scrisă de Samuel. În ceea ce mă privește și m-am mai uitat și la ce zic alții mai înțelepți, aș zice că nu știm cine a scris cartea Rut și nici nu cred că este extrem de important. Important este că ea este în Scriptură, ea apare acolo și este o istorie pe care Dumnezeu o prezintă pentru învățătura noastră. Și încă 2-3 informații de context. Evreii își puneau scrierile pe categorii. Și avem, dacă vreți, cărțile lui Moise, avem profeții, avem scrierile poetice, iar cartea Rut stă alături de cântarea cântărilor, stă alături de Eclesiast, de plângerile lui Ieremia și de Estera. Și toate aceste 5 cărți formează o secțiune a Bibliei evraice numită Meghilot. Așa numeau ei porțiunea aceasta, Meghilot. Este interesant că evreii aveau și un calendar și au un calendar în care citesc cărțile Scripturii. Iar cartea Rut, dacă vă uitați la ultimul verset, 22, spune: Rut și Naomi au ajuns în Betlehem la începutul seceratului orzurilor. Undeva în perioada mai-iunie.
se citea în perioada Cincizecimii. Cam pe acolo este plasată acțiunea cărții Rut. Mai este un lucru pe care vreau să vi-l spun și apoi ne uităm la text și la ceea ce poate reprezenta el pentru noi. Rețineți următorul cuvânt. Evreii aveau un cuvânt care avea mai multe sensuri, polisemantic. Și cuvântul acesta pe care vreau să-l învățăm cu toții este hesed. Hesed. În general, în Sfânta Scriptură, termenul hesed este tradus ca dragoste. Doar că termenul acesta are mult mai multe sensuri și evreii nu aveau o limbă care să fie extrem de precisă sau nu neapărat precisă, ci un vocabular extrem de mare. Ci sub termenul acesta, hesed, avem condensat, avem așa, loialitate, credincioșie, bunătate, milă, îndurare, dragoste, compasiune. Și în funcție de context, înțelegem la ce se referă sensul acesta hesed. În primul rând, sunt 3 sensuri sau 2 sensuri mari. Hesed este o relație bazată pe un legământ. Dumnezeu arată dragoste, hesed, în baza unui legământ. Și legământul pentru evrei avea o semnificație juridică. Dacă 2 persoane făceau un legământ, un acord verbal în fața unor martori, acordul acesta echivala în zilele noastre cu un document notarial sau un document de care vreți dumneavoastră. Când 2 oameni își dădeau cuvântul în fața unor martori, nu mai era cale de întoarcere și era vorba de un legământ. Legământul pe care oamenii aceștia îl făceau între ei. Erau legați. De asta o să vedeți, în special prin Geneza și chiar în Rut, că oamenii fac legăminte între ei. Și cu mintea noastră de astăzi, din secolul 20, ne gândim, bă, dar n-aveau și un document scris, n-au semnat nicăieri. Nu. Era suficient să-și dea cuvântul unul față de altul în fața martorilor. Și o să avem în Rut, la sfârșit, un legământ de genul acesta. Dar, hesed mai înseamnă și acțiune. Hesed este când cineva vede și acționează pentru a împlini o nevoie urgentă. Hesed acesta nu înseamnă un comportament amabil. Ești la metrou sau în tramvai, în autobuz și vezi o persoană născută mai devreme ca tine, te uiți la ea și zici, gata, uite, vreau să fiu amabil față de ea și îi cedez locul. Sau tot așa, când te urci în autobuz sau undeva sau intri într-un loc, deschizi ușa cuiva din amabilitate. Hesed nu este amabilitate. Hesed este acțiune îndreptată în favoarea unei persoane aflate într-o situație disperată. Arăți hesed, dragoste sau amabilitate sau bunătate, îndurare față de o persoană care este într-o situație vulnerabilă, care nu poate să se ajute singură. Și vreau să fac o mică paranteză. Din perspectiva aceasta acționează Dumnezeu în viața noastră, să știți. Noi, înaintea lui Dumnezeu, suntem vulnerabili cu toți. Oricât de mult ne-ar plăcea nouă să credem că suntem tari, că suntem stăpâni pe situație și lucrurile stau sub controlul nostru. Dumnezeu se raportează la noi din perspectiva unor ființe vulnerabile. Și suntem vulnerabili din multe puncte de vedere. Am văzut cu ochii mei oameni care astăzi erau foarte puternici și stăteau foarte bine din toate punctele de vedere, inclusiv financiar. Și ceea ce vă spun acum, vorbesc din experiență, și a doua zi erau undeva jos la pământ, cu afacerile încheiate pe lumea aceasta. Există astfel de situații. Suntem vulnerabili, oricât de mult ne-ar plăcea nouă să zicem că este așa. Hesed este o acțiune care trece dincolo de datorie. Și Dumnezeu nu este îndatorat față de noi cu nimic. Lucrul acesta este opțional. Dumnezeu nu este obligat să facă bine. Și în cartea Rut vom vedea cum oamenii și Dumnezeu arată dragostea aceasta necondiționată. Nu sunt obligați. Dacă nu faci lucrul acela, nu se întâmplă nimic. Nu există nicio consecință.
Dumnezeu se raportează la noi din prisma acestei relații Eser. Nu este obligat să facă lucrul acesta, nu este obligat să ne arate har și îndurare, dar El o face, pentru că este caracteristica lui Dumnezeu față de oameni. Este parte a naturii sale. În Rut, termenul acesta apare de 3 ori. Și uitați-vă împreună cu mine la versetul 8. Nu o să citesc toate versetele, doar le amintesc. Dar în Rut, capitolul 8, vreau să luați seama versetul 8 la expresia aceasta. Naomi a zis atunci celor două norori ale ei: duceți-vă și întoarceți-vă fiecare la casa mamei ei. Domnul să se îndure, hesed, față de voi, să vă arate îndurarea Lui, dragostea Lui, bunăvoința Lui, sau cum vreți să-L traduceți, să-și arate față de voi aceeași îndurare pe care voi ați arătat-o la rândul vostru. Domnul să se îndure de voi, cum v-ați îndurat și voi de cei care au murit și față de mine. Sunt primele două apariții ale acestui termen. Apoi mai apar și în capitolul 2, versetul 20, și în capitolul 3, într-un text mai lung. Dar aș vrea să ne uităm însă, acum așa puțin, să trecem prin text și să învățăm pentru viața noastră ce pot să însemne lucrurile pe care le-am citit pentru noi astăzi. Dacă ne uităm la versetul 1 și 2, vedem cadrul general. Pe vremea judecătorilor, despre care am vorbit, s-a întâmplat să fie o foamete în țară, iar un om, și rețineți personajele, un om din Betleemul lui Iuda a plecat cu nevastă sa și cu cei doi fii să locuiască pentru o vreme în țara Moabului. Numele omului aceluia era Elimelec, numele nevestei lui era Naomi. Și cei doi fii ai lui se numeau Mahlon și Chilion. Erau efratiți din Betleemul lui Iuda. Au ajuns în țara Moabului și și-au așezat locuința acolo. Până aici, totul e clar. Până aici, autorul ne dă inclusiv numele personajelor. Și este interesant că este ușor ironic, pentru că ne spune așa: omul era din Betleemul lui Iuda. Știți ce înseamnă Betleem? Casa pâinii. Omul pleacă din casa pâinii, din casa binecuvântării, cu nevastă sa și cu cei doi fii ai lui, ca să locuiască pentru o vreme în țara Moabului. Știți cine erau moabiții? Erau dușmanii poporului Israel, amoniții și moabiții. Oamenii ăștia nu se înțelegeau. Chiar în momentul ieșirii din Egipt, moabiții s-au ridicat împotriva poporului Israel. Și Dumnezeu le-a avertizat poporul Israel cu privire la legăturile pe care le are cu Moabul. Și oamenii aceștia se duc în mod natural și se așează în mijlocul vrăjmașilor lui Dumnezeu. Și trece la versetul 2. Numele acestui om era Elimelec. Elimelec înseamnă Dumnezeu este rege. La evrei și în vremea aceea numele aveau semnificație. Dumnezeul meu este rege, se duce la Moab și locuiește în mijlocul Moabului. Numele nevestei era Naomi, care înseamnă plăcută, iar numele Mahlon și Chilion au și astea o semnificație și este foarte interesant. Este cumva tragicomică. Mahlon este bolnavul sau bolnăviciosul și Chilion este terminatul sau sfârșitul. Deci, ce nume sunt acestea? Sfârșitul sau bolnavul și cu terminatul. E o traducere mai liberă, dar în esență asta înseamnă. Deci omul acesta și-a numit copiii în felul ăsta. Și s-au dus cu toții în Moab. Și au locuit acolo. Și în timp ce au locuit acolo, Elimelec a murit, iar femeia rămâne singură. Și singurătatea aceasta lui Naomi este o problemă cât se poate de serioasă. Imaginați-vă că este o femeie văduvă, este într-o țară străină, care este și ostilă și mai are doi copii. Copiii aceștia trebuiau să se îngrijească de ea. Și copiii aceștia trebuiau să-i asigure cumva bătrânețea. Numai că autorul ne spune în următoarea propoziție, versetul 3 și 4. Femeia a rămas cu cei doi fii ai ei. Ei și-au luat neveste moabite, una se numea Orpa, cealaltă Rut. Și versetul 5.
o lovitură frontală. Mahlon și Chilion au murit și ei. Și femeia rămâne cu adevărat singură. Femeia rămâne acolo singură între străini. Și știți ce este mai trist? În versetul 4, autorul ne spune: bărbații aceștia și-au luat neveste moabite. Căsătoria cu moabiți era strict interzisă în Deuteronom. Căsătoriile cu canaaniți, moabiții și amoniții, erau interzise de legea lui Moise. Deuteronom, capitolul 7, dacă vreți. Erau interzise literalmente și oamenii aceștia se căsătoresc cu niște femei care nu aveau ce să caute în adunarea lui Dumnezeu. Și mai este ceva acolo, tot în versetul 4 spune că au locuit acolo aproape 10 ani. Și după 10 ani oamenii aceștia au murit. 10 ani și niciun urmaș. 10 ani și nu au niciun copil. Și poate că oamenii spun, este întâmplător lucrul acesta. Dragii mei, Dumnezeu spune în mod explicit că amonitul și moabitul să nu intre în adunarea Domnului până în cea de-a 10-a generație. Deuteronom, capitolul 28, versetul 4 și versetul 18. Și dintr-o dată, Naomi rămâne fără soț, fără copii, fără urmași și rămâne împreună cu cele două nurori ale ei. Singura ei șansă, din punct de vedere legal, după legea lui Moise, era să revină în casa părinților ei, dar ea ne spune că era bătrână și probabil că și părinții erau morți, să se recăsătorească, a doua opțiune. Dar ea însă își spune că eu nu mai mă pot căsători în versetul, câteva versete mai încolo, sau 3, să se descurce cum poate. Să rămână în Moab și să se descurce cum poate. Dar se întâmplă ceva în viața lui Naomi și vreau să învățăm de aici. În mijlocul încercărilor, în mijlocul suferințelor, în mijlocul acestei situații ostile, se întâmplă ceva. Versetul 6. Apoi s-a sculat, ea și nurorile ei, ce să facă? Să se întoarcă în țara ei. Dintr-o dată, în mintea ei s-a născut ideea aceasta. Să se întoarcă în țara ei. Și iată și explicați. Căci aflase în țara Moabului că ce? Domnul cercetase pe poporul lui și dăduse pâine. De ce a plecat ea din Betlehem împreună cu familia? De frica foametei. De frica lipsurilor. După toată această experiență, după toată această înstrăinare de poporul lui Dumnezeu, dintr-o dată în mintea femeii apare gândul acesta să se întoarcă înapoi în țara ei. De ce? Pentru că Domnul cercetase țara. Domnul arătase îndurare țării lui. Și vedem aici citim apoi toată întâmplarea aceasta în care Orpa și Naomi se țin după ea și o roagă să le ia și pe ele cu ea în țara Israelului. Doar că femeia aceasta îi spune, nu se poate. Nu se poate. Versetul 13. Eu sunt mult mai amărâtă decât voi, sfârșitul, pentru că mâna Domnului s-a întins împotriva mea. Era convinsă cumva că toate lucrurile care îi se întâmplă în viața ei erau forma unei pedepse. Așa ne spune ea. Dumnezeu este împotriva mea. Mâna lui Dumnezeu este împotriva mea. Realitatea însă cred că era puțin diferită, dacă nu chiar în cealaltă parte a spectrului. Dumnezeu nu doar că era prezent acolo. Dumnezeu nu doar că a fost prezent în viața ei și nu era prezent ca să-i facă rău și ca să o nenorocească, ci așa cum vedem mai departe, Dumnezeu era prezent acolo ca să-i arate îndurare. Dumnezeu era acolo ca să-i arate hesed, dragoste, să-i arate bunăvoință față de ea. Și Dumnezeu este prezent acolo. Versetul 14. Ele și-au ridicat glasul, Orpa și Rut. Orpa a sărutat pe soacră sa și a plecat. Dar Rut s-a ținut de ea. Și multă vreme am citit versetul acesta în următoarea cheie.
când zice că Rut s-a ținut de ea, Rut s-a ținut de capul ei și a bătut-o la cap până a convins-o să o ia. Nu. M-am uitat acum recent într-o traducere și asta înseamnă literalmente, s-a agățat de ea. Când Naomi a dat să plece, Rut s-a agățat de hainele ei și n-a mai lăsat-o să plece. Este aceeași expresie cu cea din Geneza în care Iacov se luptă cu îngerul. Și se ține literalmente de înger și spune, nu te lasă să pleci. Rut asta face, se ține de soacra ei și spune, vreau să merg și eu cu tine. Literalmente se ține de ea. Și în cele din urmă ajung în Betleem, ajung cu mâinile goale, spune ea. Versetul 21. La plecare era un belșug și acum Domnul mă aduce înapoi cu mâinile goale. În textul acesta, în propoziția aceasta, este o greșeală fundamentală pe care o face Naomi. Și expresia aceasta că se întoarce cu mâinile goale este cu totul și cu totul lipsită de realitate. De ce? Pentru că Naomi îl avea pe Dumnezeu. Și astea sunt lucrurile pe care vreau să le învățăm împreună acum. 1. Dumnezeu are un legământ. Dumnezeu face un legământ cu poporul lui. Și atunci când Dumnezeu își dă cuvântul, și atunci când Dumnezeu spune că se va întâmpla ceva, El chiar se ține de legământul acela. La începutul capitolului, ni se spune că era secetă, ni se spune că era vremea judecătorilor și oamenii păreau să creadă că forțele acestea impersonale controlează totul. Foametea, lipsurile, moartea, seceta, toate circumstanțele. Însă realitatea este că toate erau sub controlul lui Dumnezeu. Familia lui Elimelec își caută adăpost în Moab. Zeul Moabului era Chemoș. Și oamenii au fugit de Adonai, de Jehova și s-au dus la Chemoș. Și zeul acesta nu-i poate feri de suferințe și de încercări. Și acolo află Naomi, acolo află Rut, că Dumnezeu este Cel care își ține cuvântul și legământul. Și dacă vă uitați în Deuteronom, la sfârșitul cărții Deuteronom, Dumnezeu avertizează foarte clar poporul Israel. Și zice așa, în momentul în care veți întoarce spatele lui Dumnezeu, în momentul în care îl veți nesocoti pe Dumnezeu și vă veți îndrepta spatele împotriva Lui, Dumnezeu vă va lovi cu foamete, Dumnezeu vă va lovi cu boală, Dumnezeu vă va lovi cu secetă și Dumnezeu vă va lovi cu tot felul de orgii. Și promisiunea se încheie aici. În schimb, când vă veți întoarce înapoi la Dumnezeul vostru, știți ce se întâmplă? Dumnezeu va vindeca țara și Dumnezeu va restaura relația cu El. Dumnezeu este Cel care își ține cuvântul. Elimelec s-a speriat de foamete și a plecat din casa pâinii, s-a dus în Moab. Elimelec a luat neveste moabite pentru copiii lui. Și faptul că n-a avut urmași, nu cred că în cazul acesta este o întâmplare. Strict vorbesc de cazul acesta. Practic este o îndepărtare de Dumnezeu. Iar îndepărtarea de Dumnezeu, să știți, vine cu niște consecințe. Când ne îndepărtăm de Dumnezeu, vin niște consecințe. Și repet, vorbesc aici strict de cazul lui Elimelec și Naomi și a celor doi copii ai lor. Deciziile lui Elimelec au avut consecințe dezastruoase. Și decizia lui a fost să fugă de Dumnezeu, de Dumnezeul din casa pâinii și să se ducă la un Dumnezeu străin, la Chemoș. Și au venit consecințele asupra lui. Doar că încă de când erau acolo, încă de când era departe de Dumnezeu, Dumnezeu începe procesul acesta al restaurării. Rețineți lucrul acesta. Dumnezeu începe să restaureze. Dumnezeu începe să se apropie de om. Și în ciuda problemelor care sunt aici, singurătatea lui Naomi, înstrăinarea, deznădejdea în suferință, vârsta ei înaintată,
Dumnezeu intervine în viața lui Naomi. Și astăzi avem, să știți, oameni care sunt copleșiți de probleme. Mulți dintre noi experimentăm probleme. Mulți dintre copiii lui Dumnezeu trec prin diferite situații și uneori nu mai au nicio speranță. Li se pare că viața este lipsită de orice speranță. Și cu cât stau mai mult în Moab, cu cât stai mai mult în Moab, cu atât problemele încep să pară și mai mari și se amplifică. Și sunt copiii lui Dumnezeu și astăzi care preferă să stea în Moab și preferă să se afunde tot mai adânc în disperare. Știți care este cea mai bună soluție? Știți ce am învățat de la Naomi? Că atunci când ești în Moab, e timpul să te ridici și să pleci înapoi în Betleem. E timpul să te duci din nou în Betleem. Foametea s-a încheiat în Betleem. Dumnezeu aduce speranță. Dumnezeu este suveran. Nu mai sunt motive să rămânem, dragii mei, în Moab. Nu mai sunt motive să stăm și să ne afundăm tot mai mult acolo, pentru că Dumnezeu îți aduce binecuvântare. Și Dumnezeu te cheamă din nou acolo unde îți este locul. Dumnezeu îi cheamă pe copiii Lui acolo unde trebuie să-și stea și să-și petreacă viața. Și Naomi ajunge în Betleem, toată cetatea se pune în mișcare. Și avem aici câteva lucruri pe care le învățăm. Când ajunge Naomi în situația aceasta, când vrea să plece din Moab, se întâmplă un lucru foarte interesant. Și aici vedem care este logica umană și logica lui Dumnezeu. Naomi spune că nu mai are niciun motiv să mai rămână în Moab. Nu mai are soț, nu mai are fii, nu are nimic care să o lege acolo. Nu are nici măcar o soluție. Și apoi se ridică și pleacă. Și nurorile ei vin cu ea. Și ca să vedeți logica lui Naomi, ajunge să iasă din cetate, din oraș, și când le vede pe cele două noroare ale ei, spune Naomi, credincioasa, voi nu mai mergeți cu mine. Duceți-vă la Dumnezeul vostru. Mergeți la Dumnezeul vostru. N-are rost să mai veniți și voi să fiți străine într-o țară, pentru că eu știu ce înseamnă să fiți străine. Și n-are rost să veniți după mine. Pentru una dintre femei, Orpa, logica aceasta funcționează. Dar nu funcționează pentru Rut. Rut face altceva. Și este un text pe care îl auzim citit la Nunți, de la versetul 16 până la versetul 17. Rut îi spune cuvintele acestea extrem de frumoase. Nu mai insista să te las. Pentru că și eu vreau să merg cu tine. Refuză să o abandoneze. Refuză să o lase pe Naomi singură. Și aici este dragoste, să știți. Refuză să îi dea răspuns cererii lui Naomi. Și spune așa, vreau să merg și eu cu tine. Ba mai mult, nu doar că vreau să merg. Poporul tău va fi poporul meu și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Vreau să mă las și eu pe mâna Dumnezeului lui Israel. Observați o urmă de ironie aici. Naomi o trimite acasă, o trimite departe de Dumnezeu și Rut se ține de ea și zice, nu, eu vreau să merg cu Dumnezeul tău. O femeie credincioasă încearcă să o îndepărteze pe o femeie care este necredincioasă. Nu cred că trebuie să o judecăm foarte aspru pe Naomi. La urma urmei suntem oameni și poate că așa am fi procedat și noi. Dar vreau să rețineți un lucru. Atunci când trecem prin încercări și când trec prin încercări, prin boală, prin suferință, suferința este o realitate extrem de parșivă, ca să folosesc un cuvânt mai dur. Are capacitatea de a distorsiona percepția asupra realității. Și Naomi a trecut printr-o suferință indescriptibilă. Să-și piardă soțul și copiii într-o țară străină. Nu vreau să teoretizez foarte mult asupra acestui necaz. Dar vreau să extrag de acolo adevărul acesta. Suferința are capacitatea de a ne întuneca dreapta judecată. Și când suntem acolo în suferință, ne uităm și spunem că suntem singuri. Tocmai acolo, în mijlocul suferinței, Dumnezeu este aproape de noi.
Uitați-vă, dacă vreți, în cartea Iov, când Iov, în mijlocul tuturor suferințelor, începe să vorbească, prietenii lui vin și dau tot felul de sfaturi, tot felul de îndemnuri și, în esență, îi spun, trebuie să fi făcut tu ceva, că de-aia te-a pedepsit Dumnezeu. Și Iov spune, n-am pățit nimic, n-am făcut nimic, doar că Dumnezeu s-a îndepărtat de mine. Și la sfârșitul cărții Iov, Dumnezeu îi spune, eu am fost tot timpul aici. Iov, am ascultat toată discuția ta. Am fost prezent la fiecare dintre experiențele pe care tu le-ai avut aici. Și eu sunt alături de tine. Dumnezeu folosește, dragii mei, circumstanțe pentru a-și arăta dragostea pentru ființa umană. Ceea ce lumea atribuie șansei, întâmplării, norocului, Scriptura ne îndreaptă atenția spre Dumnezeu. Și spune că Dumnezeu folosește circumstanțele pentru a-și arăta dragostea față de ființa umană. Reacția lui Elimelec la suferința sau la riscul foametei a fost să fugă din țară. Decizia fiilor lui a fost să se căsătorească cu femei străine și toate aceste decizii, să știți, au creat un cumul de probleme în familie. Dar în mijlocul acestor probleme, Dumnezeu intervine și Dumnezeu schimbă totul și transformă toate aceste circumstanțe în modalitatea în care Hesed, dragostea lui, poate fi vizibilă. Un Dumnezeu care își arată îndurarea din neam în neam. Și vreau să rețineți lucrul acesta și ne apropiem de încheiere. Dumnezeu este deasupra tuturor circumstanțelor. Sunt situații care sunt dincolo de rațiunea noastră. Nu le putem înțelege. Nu putem înțelege de ce este suferință, de ce este lipsă, de ce sunt războaie, de ce sunt tot felul de situații complicate. Sunt situații care depășesc capacitatea noastră de înțelege. Dar vreau să știți că ele sunt parte a vieții aici pe pământ. Lumea în care trăim nu este o lume perfectă. Este o lume în care păcatul și-a pus amprentă. Este o lume în care păcatul macină și roade. Este o lume în care păcatul lovește și cel rău lovește unde vede vulnerabilitate. Și nu are nicio milă. Caută să lovească cu tărie. Dar în ciuda acestor experiențe, toate aceste experiențe ar trebui nu să ne îndepărteze de Dumnezeu, ci toate aceste experiențe ar trebui să ne apropie mai mult de Dumnezeu. Este ceea ce Naomi a făcut în mijlocul încercării și al suferinței. Când suferința a ajuns la culme, s-a ridicat din praful Moabului și a zis, vreau să merg din nou în casa pâinii. Vreau să refac relația cu Dumnezeu. Vreau să mă întorc înapoi la Dumnezeul meu. În suferință, vă spuneam, dreapta judecată este obturată sau este întunecată. Și avem tendința să aruncăm armele și să nu vedem mai departe. Dar, dragul meu, aș vrea ca, în ciuda faptului că nu vezi mai departe, în ciuda faptului că nu știi ce urmează, să-ți aduci aminte că în spatele tuturor circumstanțelor este un Dumnezeu care este gata să-și arate îndurarea și dragostea față de ființa umană. Din punct de vedere uman, logica noastră eșuează. Și logica noastră se lovește de diferite ziduri sau diferite probleme, ca de un zid. Dar cu toate acestea, în ciuda incapacității noastre de a înțelege lucrurile, nu abandonați credința în Dumnezeu. Nu abandonați credința într-un Dumnezeu care își arată dragostea față de noi. Hesed. Dumnezeu este dincolo de capacitatea noastră. Naomi l-a lăsat pe Dumnezeu să-și ducă la îndeplinire planul. În ciuda greșelilor pe care le-a făcut în viață. În ciuda lucrurilor complicate care au apărut în viața ei. Dumnezeu a luat toate aceste lucruri complicate. A pus-o pe Naomi, pe Rut, în viața ei. Și vreau să știți că Rut este cea care apare în arborele genealogic, știți al cui? Al Domnului Iisus Hristos. Aceea este Rut. O femeie străină, o femeie moabită, o
O femeie care nu avea nicio altă șansă să intre în poporul lui Dumnezeu. Este binecuvântată în mijlocul suferinței lui Naomi. Nu putem înțelege tot timpul logica lui Dumnezeu și nu putem înțelege tot timpul circumstanțele din viața noastră. Dar ne putem încrede pe deplin în logica lui Dumnezeu și în dragostea Lui, în hesed pe care Dumnezeu le arată față de noi. Amin.